Care este cea mai bună dietă? Probabil că Google trebuie să răspundă zilnic la această întrebare în toate limbile din lume. Slăbirea rapidă este în topul căutărilor pe internet. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video vreau să spun care este, din punctul meu de vedere, cea mai bună dietă. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Cum în ultima perioadă am stat mai mult acasă, am devenit mai sedentar și poate am folosit mâncarea pentru confort, dietele de slăbit ne atrag tot mai tare. Există o mulțime de regimuri cu nume promițătoare, recomandate de celebrități sau promovate de antrenori de fitness. Hai să vedem care sunt caracteristicile cele mai bune diete de slăbit. Dieta cea mai bună te învață să te împrietenești cu mâncarea. Cele mai multe regimuri de slăbit presupun reguli stricte de urmat și tratează mâncarea ca pe ceva periculos pentru că îngrașă, iar foamea ca pe un inamic ce trebuie păcălit. În realitate, dieta ideală ar trebui să-ți ofere principii echilibrate de a te hrăni pe termen lung, astfel încât să furnizezi organismului nutrienții de care are nevoie, dar fără să renunți de tot la cele mai mici plăceri gastronomice. Să te împrietenești cu mâncarea înseamnă să o vezi ca pe o sursă de energie și sănătate, iar foamea ca pe un semnal natural al corpului. Să știi pe ce alimente e bine să te bazezi, să cunoști câteva informații despre carbohidrați, proteine și grăsimi, despre importanța vitaminelor și mineralelor, să citești etichetele cu ingrediente, să mănânci atent, conștient. Este util să înveți să-ți creezi o masă hrănitoare și gustoasă cu alimentele pe care le ai la îndemână în diferite contexte din viață, acasă, în vacanță, de sărbători, la serviciu. O dietă de slăbit eficientă va fi o tranziție către o alimentație sănătoasă per ansamblu, nu doar pentru o săptămână sau o lună, după care să revii la vechile obiceiuri. Pentru că dacă faci asta, la fel vor reveni și kilogramele de care credeai că ai scăpat. Dieta cea mai bună nu-ți afectează sănătatea fizică sau mentală prin restricții extreme. Dacă te înfometezi, îți lipsește energia să desfășori activitatea zilnică sau ai carențe de vitamine și minerale, poate că dieta aleasă nu este cea mai bună. Fie reduci prea mult numărul calorilor consumate, fie încerci să elimini anumite grupe de alimente, de exemplu carbohidrații, sau faci prea multe exerciții fizice. Îngrădirea plăcerilor culinare, mai ales dacă ești gurmand, va duce la un moment dat la revoltă. Restricționarea agresivă are toate șansele să fie urmată apoi de un consum mare de alimente ca o compensație, deci vei ajunge de unde ai plecat. O dietă bună este una sustenabilă, care poate fi ținută fără să te chinui atât cât ai nevoie pentru a ajunge la greutatea dorită, iar apoi să păstrezi principiile alimentare bune. O varietate de mâncăruri incluse în dieta ta te va ajuta să-ți asiguri toți nutrienții de care ai nevoie și să nu-ți creezi frustrări cu alimente interzise. Perfecționismul îți sabotează slăbitul, dar și adoptarea unui stil de viață echilibrat. Este bine să avem grijă la ce mâncăm, dar fără a transforma această preocupare într-o obsesie și a ajunge la ortorexie. Dorința de a face alegeri alimentare întotdeauna perfecte, rigiditatea dietei și autoimpunerea unor reguli absurde dăunează sănătății mentale, sunt epuizante și duc la izolare, la apatie. Așadar, păstrează o abordare flexibilă pentru alimentația ta. Dieta cea mai bună este personalizată. Avem preferințe, obiective și trăsături diferite și de aceea nu există o unică dietă care să aducă pe toată lumea la silueta mult dorită. Principiile unei alimentații sănătoase pot fi adaptate și integrate în diferite stiluri de viață. În acest sens îți vor fi de ajutor suportul profesionist și experiența unui nutriționist. La Centrul Superfit chiar asta facem. Construim planuri alimentare personalizate pe gustul fiecărui pacient, plecând de la un set de analize medicale și o evaluare a situației actuale. Stabilim apoi alături de client obiective realiste și suntem alături pe drumul spre a fi în formă. Dacă și tu ai nevoie de ajutor, te aștept la Centrul Superfit, inclusiv în varianta online. Dar până atunci, nu uita să te abonezi la canalul Superfit.